Crânzuliță, firul ierbit. Au sus la urca șerenii. Bacioane, uite că după atâția ani am găsit poza cu Buciagu carosat basculant. Hai, povestește-mi cum a fost, de unde l-ai dus, cum l-ai luat. Mi-ai spus că a fost primul carosat basculant care a venit la autobaza 4 Sebeș. A venit încărcat cu el Toger. L-a dus pentru aprovizionare, Toger, Buda, de la Almaș. Nu știu din ce a venit încărcat. Că era o zi de sărbătoare. Și trebuia să merg la Săvinești. Era încărcat pentru Săvinești. Nu știu cum Dumnezeu l-a încărcat. Ba, se ducă și eva piesă de baclot de la combinat. Și ce încărcătură îmi pare. Nu mai țin bine minte că m-am avut atunci. Și a zis că care merge cu el, e a lui, că lui nu-i mai trebuie. Nu i-a plăcut de el, nu i-a plăcut de el. Probabil că deja era basculant, mă, că el tot nu după el. Mă duc eu după el, că care merge e a lui. Nu, lasă, mă duc eu cu el. Nici nu mai vine acasă, că drept, că eu vin cu delegat cu tăt, cu un Mișu. La IF, la IFET, la IFET era, nu la IF, la IFET. M-a dus cu el la Săvinești. Moldova. Ne-am dus pe la el pe acasă și... Nu, rămâns am lucrat cu el. Nu, bună mașină, bună, tare. Spuse eu, nu m-am avut de lucru cu el cu ambreiaj. Erau practice? Da, erau buni, buni mașini, foarte buni, buni. Deci mult mai practice decât un carosat. Nu, sigur că da. Era... Puteai duce și faceai transport de oameni cu el, nu era problema atunci. Duceam oamenii la campanie la Seleuș, sigur. Din fermă până la Clopatarlaua, la Cules, cucuruz. Avea acolo moldoveni, oșeni, la Cules, la ăsta. Și am spus și la greu de sămânță, nu era foarte practic. Era carosată basculantă. Și Seleușul, ferma de la Seleuș, de cine ținea? De Iasineu? Iasineu. Balint era șef, inginer șef, acolo. Da. A lui era fermă. Și basculau așa ușor? Bascula. Lateral. Cu o parte și cu alta. Mai lateral. Bascula. Avea doi cilindri și... Bascula, fain, bine. Da. Și în fiecare an erai cu ea în campanie, așa? În campanie, da. În campanie. Și ai mai făcut și țara așa cu ea de când în când? De cum să nu? Nu, fost la Constanța cu ea. Nu. Țin minte că mă duse odată de la Constanța, mă încărcă cu... Am stat 3 zile acolo. N-am avut prelat. Mă încărcă cu baloți după... vapor pentru Universalul din Timișoara. Atunci s-a făcut Universalul din Timișoara. Te stau. Aveam cursă, dar nu pentru ara, nu și la, fără prelat. Nu. Vine iară Aradu, n-ai prelat. Tu să mă trizele. Am! Nu, mi-e import și încărci. Nu se importă, garca. Balot, tofe balotat. Doamne, soșeață, era toamnă. O tremurat carne pe mine când am venit acolo. Mamă, mă prinde o ploaie, mamă, te fac. Ce fac? Da, așa o da rânduit Dumnezeu și nu a venit ploaie. M-am venit în continuu. N-am mai oprit nicare. De la Constanța până la Timișoara. Până la Arad n-am mai oprit. Nu mă să alimentez, mână, să nu mă prinde ploaie ceva. Fugea la drum, mașina? Fugeam, eu nu mergeam tare. Mergeam încins. Uh-huh. Nu. Mergeam... 60, nu...
aici am poză. Unde erați cu Beraru? În campanie unde ați fost? Mai ții minte? Nu mai ce ne trebuie, dar nu mai ții. Eu că în campanie, tipă. Nu știu. Cum erau bloanile la ele? Erau bune, așa? Da. Bune, nu, când am luat-o nouă. Nu. Da, da. Era bună. Bune, mă, ce ne fac bune, practic. Era cu unde mână, pe mână, cu basculatul, cu tăiții. Mă, le cam rupeai, că trebuia să deschizi obloanele. Atunci ajungeau jos, că era, vezi că-s n-au ce în obloanele. Da, da. Și ajungeau până în pământ? Ajungeau până în pământ. Trebuia să iei stâlpul și stâlpul. Știi? Da, dacă la greu și la astea, nu trebuia nimic, nu le deschideai de jos. Mă, dacă zicem, mergeai la pădure și la lemne și la treburi de astea, mergeam între locuri, unde te mâna, nu? Da, da, da. Și ai lucrat și la fabrica de zahăr cu ea, nu? Da, sigur, la fabrica iar era bine, că nu mă deschideau blonile de jos, dădeai și ea pe cărligile astea, așa. Da. Deschideai jumătate oblonului, era și oblonul rupt în două. Da. Nu. Stâlpul clar rămâne și atunci te băgai sub presiune. Sau le goleai și așa, basculai. Nu, sigur. Da. Erau bune, foarte bune. Da. Erau cu de mână, nu? Carosatele, vezi că trebuie să mai ieși dacă te băga la criș. La Valașcă, atunci erau oameni în gară, în balastiere, pe la Mânierău. Mergeai după Valașcă, te duceai la Valașcă, te duceai, nu, te plăcea pentru, faceau pentru sfaturi, pentru să faceau construcții atunci. Da. Și ce taxa. Nu era de tună că ce încarca și nu mai trebuie oamenii la descarcat. Era avantaj, era avantaj. Da. Și cu silozul la Ineu cum a fost? Silozul? Când s-a făcut silozul. Atâta greu era. Silozul. Nu mai încăpeam silozul. Nu mai încăpeam. Era coloană de mașini, era până aici la unitatea militară. Nu încăpeam. Încăpeam roată, că tot era plin. Atunci pe rampă și era sfeclă am ultima dată. Plin. Curgea, vine ploile. Curgea pe șanțuri. În cloc câta bir. În cloc câta fabrica de pâine. Jos. Era plin. E greu. Atâta greu. Fai, domnule. De unde duceați greu? De la Iași? De la Iași. De la Iași. De la Ineu. Mă avea Seleușul, avea Galșa. Până la Galșa a avut. Și Galșa a fost, atâta a Iasului de la Ineu. Sigur. Și la Pâncotă a avut? Da, și la Pâncotă, sigur. Între Pâncotă și Seleuș. Partea aceea, vezi, vis-a-vis și din cloc, și din cloc, din sesia. Da. Sigur. Și avea în cloc. Până cât a caporal Alexa. Atât ori a avut în cloc pe mână. Ia. Și la Cermei era alt Ias, nu? Ide. La Cermei. E, sigur, da. Cermeiul tot de ăsta aparține. Tot de Ineu. Tot de Ineu? Tot de Ineu, sigur. E, da. Acolo mergea mai mult Șebișul de lucrau la Cermei. La Cermei? Da. Ești de la autobază? Da, de la autobază, de la Sierra. Era, da, era bine tu. Te-ai gândit vreodată că o să mai ajungi să o vezi? Să vezi poza cu mașina? Nici de trebuie să mă gândesc. Ba, ba. Dar ți-a fost drag de așa? Nu. Fost drag. Cum să nu fie? De baba mai fost Nu știu ce tătare la nanisie, tăt te pone grește, ne? Mă provoc. Te provoc să spui de nani, ha? Da. A, mai spui de două, dar nu de tăi ce nouă, nu? Eu nu pot mă duc, dar a fost așa plăcut. La te ce pot drag, Gian? La muiere, La muiere. Da, da, da. Ui, dar
Pe la Minici, de care e drag? De care a fost drag tău pe la Minici? Nu știu, așa. N-am prelucat. Nu mai trimite, nu mă știu odată să mai lucrăm. La diatomită? Nu avea ei de lucrat, hai, duce la diatomită, că acolo era... Era de lucru tot timpul, da, era Lițu șef de carieră. Da. Nu. Era folos banierul, a? Folos era. Și ies mai cu un drag prin chestia asta, banierul. Da, tata s-a făcut. Da, dar e în bine de vă, drăguță.